Ce este frica de bătrânețe? Frica de bătrânețe este de fapt o frică intensă, irațională și de cele mai multe ori paralizantă de a nu îmbătrâni sau a se confrunta cu procesul de îmbătrânire. Și nu este vorba doar de o preocupare firească, normală, legată de viitor. Este o anxietate profundă care poate să-ți afecteze deciziile zilnice, stima de sine și calitatea vieții. Și această frică este alimentată de multe ori de o teamă de declin fizic, de pierderea autonomiei. Îți este frică să nu cumva să nu mai poți să te descurci singur. Îți este frică de singurătate și în cele din urmă îți este frică și de moarte. Și o viață trăită sub acest spectru al fricii de bătrânețe este o viață în care tu nu mai poți să te bucuri de prezent. Nu poți să savurezi prezentul pe deplin, pentru că tot timpul te gândești la acest viitor ca la o amenințare. Și poți să începi să faci tot felul de lucruri. Poți să începi să cheltuiești excesiv pe diverse proceduri medicale, de exemplu, pentru a menține un aspect tânăr și nu cumva să-ți apară un rid. Sau poți să eviți să interacționezi cu persoane mai în vârstă sau dimpotrivă cu persoane mult mai tinere, pentru că în comparație cu acele persoane mai tinere, tu deja te simți bătrân, chiar dacă poate ai 30-40 de ani. Poți să începi să ai atacuri de panică sau anxietate în momentul în care primești un diagnostic care poate nu este atât de grav, însă tu îl asociezi cu un diagnostic specific bătrâneții. Și nu în ultimul rând, poți să refuzi să-ți faci niște planuri pe termen lung, niște obiective, ceva legat de pensii. Poți să trăiești oarecum într-un prezent prelungit, dacă vrei, artificial. Și prin Theta Healing putem să descoperim care este de fapt rădăcina acestei frici de bătrânețe și putem să o eliminăm. Așa că dacă îți dorești să te programezi la o sesiune de Theta Healing, trimite un e-mail la ascultă-sufletul@gmail.com și până la data de 31 decembrie 2025 toate ședințele sunt gratuite. Te aștept să te programezi.